Ei, te salut, Rodo! Salut, Tiborul, pare bine că m-ai invitat. De fapt, eu sunt primul care are onoarea să fie invitat la un interviu despre acvaristică. Nu? Cred că Așa este. Este un nou show, un nou playlist care o să fie doar interviuri cu acvariști de top. Aș vrea să te întreb cine este Rodo și de unde vine numele de Rodo? E Rhodos Elada. Ideea de Rhodos Elada este de la insula Rhodos, iar Elada înseamnă Grecia în limba greacă, în limba elenă. Și de aici vine Rhodos Elada. Insula Rhodos, Elada însemnând Grecia. Sunt vorbitor de limbă greacă, iubesc Grecia și asta gata. Cam atât despre povestea numelui. Așa mi-am ales eu username acum cu ani. Este o greșeală în redactarea username-ului, că trebuia să conțină H după R, așa să scrie corect în limba engleză, Rhodos, dar am preferat să merg cu varianta simplă, Rhodos. Ușor de citit. Dar asta este. Am înțeles. Și fara respectivă. Și cine este Rodo, de fapt? Cine ești tu, de fapt? Sunt un om cât se poate de simplu, iubitor de acvaristică și de mai multe, dar acvaristica mi ocupă 80% din timp în afara jobului care l-am. Iar pentru acvaristica aș fi în stare să fac cam orice. Orice sacrificiu. Am înțeles. Din câte știu eu, tu nu trăiești în România. Nu trăiesc în România. M-am mutat din 2014, locuiesc în UK și pot să spun că UK mi-a dat posibilitatea să-mi permit cam orice pentru acvaristică. Cred că este un salt mare pentru mine, pentru că, indiferent de partea financiară în România, nu era problemă că nu-mi permiteam din punct de vedere financiar, dar nu găseai. Mulți dintre acvariștii de acum, care sunt mai răsăriți un pic, să spun așa, de pe la noi, o să-și aduc aminte că nu aveam acces cam la nimic înainte de aderarea României la Uniunea Europeană. Chiar nu aveam, era foarte dificil să obții undenerele. O ceva, era imposibil. Și asta m-a ajutat în timpul sau altul. Dar nu asta este motivul principal pentru care te-ai mutat. Nu. Motivul principal ține de partea... Eu ajunsesem la o vârstă. În România câștigam destul de bine, dar erau bani la mediu. Ceea ce nu mi asigura mie, când mă apropiam de vârsta de pensionare, cam nimic, știi? Și atunci a trebuit să iau o hotărâre. Ce urmează să fac, ceea ce urma să fac. Să plec sau să rămân în România. Și m-am gândit că e mai bine să plec. Am înțeles. Iar a doua întrebare ar fi referitor la faptul că știu că de foarte, foarte mult timp ești adeptul acvaristicii. Cum ai devenit adeptul acestui hobby? Nu, asta e din copilărie. Încă de pe la vârsta de 10 ani am avut pești. Crescuți în borcane de murături. Cred că pe la 12 ani am avut primul acvariu lipit cu chit și cornier. Și mă trec fior pentru că sunt exact în aceeași situație. Venim aproximativ din același vremuri, nu? Tu ești un pic mai tânăr decât mine. Da. Dar exact acum revenim la chestia la care am discutat la început, că după Revoluție, da? România a devenit o țară un pic mai liberă, democratică, dar accesul nostru, cel puțin la acvaristică, la tehnologie, la fertilizanți, era foarte greu, foarte greu. Prima companie care a venit în România, dacă țin minte, a fost Tetra, după care a fost Easy Life. Da?
După care a urmat Enheim. Dar Enheim nici acum în România nu are o gamă destul de toată gama pe piața din România. Doar filtrele și alte câteva nu se aduc. Nu știu care este interesul sau care sunt ce urmăresc importatorii în România, dar oricum și la ora asta suntem cam așa, strangulați, știi? Nu se face cam nimic. Cam asta, deci, știi? Și când am plecat în acvaristică la drum, când eram copil, la 10 ani, am început cu gupi, cu vivipari, pentru că ăștia erau frumos colorați. Ca toată lumea. Ca și copil, știi? Foloseam nisip din natură, la unde se putea. Plante prin bălți. Hrana le asiguram din bălți. Mergeam la cules de adunat, la adunat de puriși de baltă prin toate bălțile. În momentul în care era sezonul de puriși de baltă. Uscam și hrăneam pești cu ei. După care, ușor, așa am trecut la un acvariu un pic mai high. Pe vremea aia erau soluțiile A plus B. Puteai să lipești, combinai cele două soluții, ceva la genul la Foxipol în ziua de astăzi. Le combini două soluții și obții una care, vai de cap, am făcut un acvariu, avea 100 de litri și l-am lipit cu acea soluție. Bineînțeles că nu am așteptat să se lipească, să se întărească soluția pe marginile sticlei și am băgat apă în el. I-am umplut bucătăria lui mama de apă. Stăteam și la etajul 2, într-un bloc la etajul 2. Vai de capul meu ce am pățit, câte bătaie mi-am luat, dar n-am rezultat și tot am mers în continuare. Am făcut rost de un acvariu, am reușit să strâng bani să-mi cumpăr un acvariu lipit cu silicon la vremea respectivă. Era ceva mic, nu se găseau acvarii foarte mari. Și tot așa, după aia a venit o perioadă când m-am maturizat, am renunțat la acvarii, a fost câțiva ani în care am renunțat la acvarii. Și după aia am redescoperit din nou această pasiune, știi? Și am început chiar cu pești, cu ușor, asta se întâmpla prin 2005, când am redescoperit hobby-ul. Tot la fel, informațiile nu existau, dai seama ce prindeai pe acolo și ca și toți cei care încep acum, am început în aceleași condiții, adică castele, nuși de cocos, pe care le găseai foarte greu, pentru că nu se importa în România nuca de cocos. Și nici acum cred că nu se importă, lumea nici nu știe de ea. Cei care au mai ieșit în afară, probabil că își procură nuși de cocos. Sau dacă sunt în număr foarte restrâns pe piața din România, nușile de cocos. Nu știu, zic, n-am mai fost în România de câțiva ani, așa că vorbesc din da, din ce mi-au cam aminte. Dar cam așa. Iar aquascaping-ul l-am început ușor, din 2011-2012 urmăream, început să urmăresc ADA pe marele aquascaper Takashi Amano, căruia cred că nu e unul care să nu fie recunoscător, pentru că ne-a educat. Așa cum a știut, așa cum a făcut, ne-a educat și da, să întregim. El este tatăl aquascaping-ului. Marketingul făcut de el, ar trebui multe companii să-i mulțumească datorită marketingului făcut de el. Pentru că fără ca el să iasă și să facă ceea ce este și la ora asta, probabil că rămâneam aceiași proști. Garantat. Adică la da, nu ajungeam la nivelul acesta în aquascaping. Nu cred că se năștea vreunul, nu cred că se năștea vreunul cu ideea asta să vină să o pună, să o afișeze lumii, știi? Și bă, asta este calea. Cam la asta mă refer, știi? Dar el a ieșit ușor, a avut foarte multă răbdare. Că dacă te uiți la istoria, el a început tot în 2011, primul concurs, și a avut foarte multă răbdare. A clădit ușor, cărămidă peste cărămidă. Și da, cred că multă lume ar trebui să fie recunoscătoare, pentru că niciuna din companiile existente n-a făcut asta.
a promovat acvaristica la modul general, dar nu ca și artă. Și nici acum nu o fac. O prezintă tot la modul general. Dar acvaristică. Da. Ei au fost singuri. După aia, acum, în anii de după, a apărut cei de la Nista, care au și concurs, prin care vor să promoveze acest stil, da, de nature. Cam asta e, știi? Că datorită lui este și AGA, datorită lui este și concursul european, nu? EAPLC-ul, tot datorită lui. Și mai sunt concursuri la care ADA-ul este implicat, știi? Adică nu e doar astea. E cel din Brazilia, care este susținut de ei. Chiar m-am dus către ei pentru RONAC, să știi. Aha. Deci chiar aici voiam să ajung, că știu că ai mai multe realizări. Știu că ai mai multe realizări. Care este cea mai mare realizare la concursuri? La concursuri, cea mai mare este cea din 2019, în primii 10 la AGA. Da, este un loc foarte bun și acolo e destul de greu ca să iei un loc destul de bun. Da, acolo este avantajul, este că ai categorii, înțelegi? Și îți permite să iei un loc bun la una din categoriile la care te înscrii, dacă acvariul este bun. Dacă ar fi fost o singură categorie, era mai greu. Indiferent de lucrarea ta cât de bună e, pentru că le adun și pe alea de la nano, medii și vin toate în aceeași, într-o singură categorie și e mult mai greu. Da. Aici îți mai oferă o șansă, știi? Ai o șansă să câștigi sau să fii bine plasat la o anumită categorie. Da, oarecum e și mai normal ca să fie categorizat totul. Cea mai bună. Ziceai de RONAC. Ce este RONAC-ul și de unde vine ideea de RONAC? Ideea de RONAC a fost de multe mintea mea. Țin minte că, în general, tot ce am în cap, îmi place să discut cu apropiați. Și nu țin secret nimic. Și expun toate părerile și gândurile. Și le discut și cu alții, că vreau să le aud părerile. Indiferent că e pozitivă sau negativă, trebuie să le aud. În 2016 m-am tot gândit la treaba asta. Am încercat prima dată să fac UK. Chiar am alergat după Josh Farmer să facem un concurs de aquascape în UK. Am vorbit cu el, făcusem un mic plan, dar am zis să mă leg de el pentru că eu eram de 2 ani în UK. N-aveam relații, nu știam cine să vorbesc. Și m-am prins odată când a venit la Londra, la Aqua Depot. Era un eveniment acolo la care și el era invitat. Și m-am dus acolo și am stat de vorbă cu el despre posibilitatea facerii unui concurs de aquascaping pentru UK. Și a rămas doar discuție. După care am zis, auzi, dar de ce să mă chin eu să fac pentru ei? Atâta timp cât pe ei nu interesează. Toată lumea zice, da, e foarte frumos, bine să facem, să aia, să trecem, știi? Dar nimeni nu se implică. Nu-și dorește cu adevărat. După care am urmărit toate grupurile de aici din UK să-i văd unde se scapă. Știi? La fel ca și în România, lumea atrasă de plante, lumea atrasă de pești, dar în schimb aici este foarte bine dezvoltată acvaristica marină. Știi? În ultimii 4 ani a început să dezvolte foarte bine și partea de acvaristică plantată și aquascaping ușor, stilul natur a început să fie, știi? Chiar sunt 4, 5, 6 magazine în care, cu expunere de acvarii, plante foarte bine dotate, foarte bine aprovizionate din toate punctele de vedere. Adică dacă vrei lemne, găsești lemne. Dacă vrei pietre, găsești pietre. Și sunt mai scumpe ca în România. Bineînțeles că puterea de cumpărare este total diferită, dar sunt mai scumpe ca în România
și supraviețuiesc foarte bine. Marketingul lor nu este chiar așa wow, dar există. Există marketing. Există prin pozele care le pun, cu fiecare bucată de lemn, cu fiecare bucată de piatră. Ba își pozează tot peretele cu pietre. Nu știu dacă ați văzut, eu tot le share-uiesc pentru că trebuie să-i ajutăm pe ei. Înțelegi? Chiar dacă eu sunt român, eu trebuie să-i ajut și pe ei. Dacă nu îi ajut, îi îngrop. Și în momentul în care eu o să am nevoie de ceva, nu o să am nevoie dacă nu îi ajut. Deci, o mână spală pe alta. În România nu se întâmplă asta. Din păcate, lumea încă se ferește să aducă. Știi, tu ai făcut acel filmuleț despre pietrele din natură. Păi, uite ce aș face eu dacă aș fi. Dacă aș avea un magazin. Eu m-aș duce și l-aș colecta din natură. Da. Aș pune un preț modic. Mi-aș calcula motorina, care mă costă pe mine, omul care se duce, 5 lei kilogram. 6 lei kilogram de piatră. Crezi că nu găsești? Ba da, categoric găsești. De ce Polonia poate să-și vândă pietroaiele din țara lor? Prodoston. Da. Face un marketing pentru ele. Da? Face un marketing. Cineva se chinuie să le așeze în diferite, să facă diferite diorame, escape-uri, bla, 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 să le promoveze. Sunt ceilalți de la care vând tot Prodoston. Sau, cum naiba se cheamă, tot pietroaie vând, nu? Da, păi sunt mulți care din țara lor vând pietrele care le se găsesc. În setup-uri cu piatra aia lipită în diferite moduri. Da. Ai o promovare în piatra respectivă și ea își ocupă locul în piață. După care lumea începe să o caute și o găsești la niște prețuri, că te doare capul și adusă doar din Polonia. Da, da, da. La 1000 mai la nord de noi, nu? Da. Români, noi de ce nu face treaba asta? Dar de ce trebuie să aducem noi neapărat piatră din Germania sau din China? Avem în România. Să o promovăm. Știi? Sunt atâtea magazine da, care zic, domnule, este imposibil să aducem piatră seiru. Dar nu vreau seiru, vreau o piatră. Am făcut cu Mickey, cu niște piatră adunată după la munte, pe unde au fost ei în călătorii, da? Și le-am lipit cum am putut mai bine, da? Să iasă ceva frumos. Este foarte interesantă. Este foarte frumoasă. O șiatică, care poate fi folosită. Am deviat un pic de la subiectul de Ronac. Nu ne-ai spus ce este Ronac. La ora actuală este singurul concurs de aquascaping destinat pasionaților români. Da. Ronacul a fost în mintea mea în 2016-2017, l-am discutat, iar unul dintre prietenii mei buni, Silviu Man, în 2018 a luat, cum se spune, taurul de poarte, știi? A adunat foarte multă lume pe un grup de discuții, acolo, între care eram și eu. Și fiecare venea cu o idee. Dar problema a fost că se propunea. Propuneți echipa de juriu. Și fiecare a început să propună anumiți jurați. Toți erau români, acvariștii, mai de seamă din România. Păi dacă tu îi pui pe ăștia jurați, cine mai concurează? Sau există factorul de subiectivism, că se cam cunosc între ei, se cam cunosc acvariile. Sponsor. Nu prea era nimeni. Da, o mare problemă pentru concursuri. Da. Eu am propus sponsorii. Problemele au apărut în momentul în care se stabilea regulamentul pentru concurs. Au fost mai multe propuneri de date pentru acceptarea acvariilor din perioada în perioadă. Eu propusesem o dată de 2018, nu mai știu când. Mai multă lume va veni fiecare a venit cu ideea lui și cu datele lui. Și de acolo a pornit o mică, cum se cheamă? Divergență. Da, exact.
Și am luat hotărârea că trebuie să mă retrag după acel grup, pentru că se discuta, începeam o discuție, discutam despre ceva ce trebuia rezolvat, după care se ajungea în altă parte. În momentul în care mai multă lume vorbește și fiecare vine cu o idee, să treacă de la o idee să ajunge la totul și totul altceva, nu mai se pierde. Și am luat hotărârea să ies. Eu zic la chestia asta bad management. Da. Și după mine au ieșit majoritatea acolo, după care am fost întrebat în privat că eu apucasem să vorbesc. Problema e că eu apucasem să vorbesc. Vorbisem cu Prolibio, vorbisem cu Life Aqua, vorbisem cu Tetra, vorbisem cu Enhai, vorbisem cu Aquaflora, foarte mulți. Nu mai puteam să dau înapoi. Aveam jurați. Nu mai puteam să dau înapoi. Și am luat hotărârea, zic, bă, îl fac singur. Văd eu, cum voi putea. După care a venit Silviu Man, m-a întrebat, a venit Narcis Brătulescu, m-a întrebat, ce facem? Ce să facem? Merg înainte, ce să facem? Și până la urmă am rămas eu, Silviu Man, Laurențiu, Vindar, cine mai era? L-am cooptat pe Dan Pavelescu să-mi facă site-ul, să ocupe de site. Am cerut poze lui Alex Lucian, lui Flaviu Zapartan să mă ajute. Bannerul mi l-a făcut Dumitru Griga cu soția, cărora le mulțumesc foarte mult. I-am bătut la cap. Știu și eu, oameni minunați. Mie mi lipseau termeni. Eu nu știam să explic ce vreau. Aveam așa, adică eu știam ce vreau, dar nu știam să explic. Și este foarte greu în momentul în care discuți cu unul care nu are habar. Este foarte greu. Adică în situația eram eu eram un habarist în care încercam să fac niște oameni să mă înțeleagă. În sfârșit, mi l-au făcut extraordinar. Foarte frumos. Da, și așa am dat drumul la Ronac. După Ronac a urmat SRA, așa e? Da. Spune-ne un pic despre proiectul acesta. SRA. Cum am ajuns la ideea de SRA? S-au făcut două grupuri. Era unul Academia de Acvaristică și mai era unul care cred că al lui Silviu Man, care își propuseseră să ajute începători. Erau grupuri noi. Și m-am zis, păi, ok, faceți grupuri, peste grupuri, dar în fond nu faceți nimic. M-am gândit, bă, cum ar fi să fac o școală? Da, m-am gândit cum ar fi să ai începători cu echipe de mentori care să-i ghideze. Am început să pun pe hârtie, știi, cam ce ar trebui urmat, cum ar trebui să se desfășoare. Până la urmă am ajuns la formula că alegem întâi mentorii, îi alegem, îi lăsăm pe ei să decidă să alăture proiectului. Proiect din care foarte bine, știi bine că ai făcut și tu parte. Și după care totul a decurs normal, adică odată ce ai mentorii, sponsorii n-au fost problemă pentru că deja aveam o relație bună cu ei după Ronac și toată lumea a fost, wow, o școală de aquascaping, cum să nu, hai să-i dăm drum. A durat puțin pentru că Polipios, spre exemplu, și-au trimis produsele din Franța, Tetra trebuia să comande totul în Germania și așa am pornit la drum. Este una din cele mai frumoase experiențe. În primul rând că îți oferă posibilitatea să ghidezi un om doar prin ceea ce vezi, după niște imagini. Eu cred că ajută foarte mult la comunicare. Cred că tot la fel de bine, în primul rând, leagă foarte multe prietenii. Și leagă prietenii de-astea strânse, știi, că nu mai e, îți petreci o mare parte cu persoana respectivă. Înțelegi? Inclusiv noi învățăm odată cu ei anumite lucruri. Ai ocazia tu ca mentor să experimentezi anumite lucruri,
să vezi cum funcționează. Adică așa e un open mind pentru toată lumea, inclusiv pentru Da, știu, a fost o experiență super. Da, și cred că n-am să mă opresc, o să reluăm școala atât de curând. Pentru că mie mi-a plăcut foarte mult. Cu toate că știi foarte bine, am avut și de-alea, că de ce mie, că nouă nu, dar sunt normale. Și e normal să fie așa, să se întâmple toate astea, pentru că pentru fiecare dintre noi era o nouă experiență. Nimeni nu mai făcuse treaba asta niciodată. Adică deschizi camera și încerci să-l ghidezi pe om, știi? Unii au întrepied în casă, alții n-au întrepied în casă. Așează telefonul unde poate ca să ghide de acvariu, să-l poți ghida. Adică chiar înveți foarte multe. Înțelegi? Chiar te ajută foarte mult. Și cred că care a fost o experiență extraordinară. Și am avut și rezultate. Pe cuvânt. Adică voi... Deci să sperăm la un nou episod anul viitor? Sau de fapt anul acesta? Da. Tu și cu Flaviu ați făcut o treabă extraordinară cu acvariul lui Alin. Da, Alin, am avut și pe Alin care... Nu putem să le excludem pe Alin, că el a fost persoana care a ținut acvariul respectiv. Că degeaba îmi doresc eu, degeaba dorești tu, dacă persoana care se ocupă de acvariu nu face nimic. Da, s-a implicat în totalitate. Felicitări! Eu i-am spus de la bun început că ai să vezi că la IAPLC o să iei un loc mai bun cu acvariul acela de la SRA decât acvariul meu care l-aveam acasă și chiar așa a fost. Exact. Apropo de acvarii și de concursuri, tu câte acvarii ai acasă? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 acvarii, toate le ții acasă? Da. Și 6. Am un marin. sunt chiar foarte multe acvarii. Ți-ai dori un studio pentru ele? Să faci și mai multe? Păi am avut 15 la un moment dat. Și toate astea acasă? Da, am renunțat pentru că nu mai aveam timp. Deci, eu trebuia să vin de la servici, seara, la ora 11, făceam un duș și mă apucam de schimbat ape. Cât timp petreci pe săptămână cu mentenanța acvariilor? Depinde de la acvariu la acvariu. Depinde dacă ai de tuns. Îți răpește mai mult timp. Dacă trebuie tuns acvariul respectiv. Dacă nu ai de tuns, în general, o jumătate de oră, 45 de minute. Eu mai bibilez la ele. Îmi place să stau să mai bibilez la ele. Când e timp. Când nu e timp, schimb de apă, spăla geamurile, ura și la gară. Și cam cât durează toate astea? Poftim? Cam cât durează toate astea într-o săptămână, totalizând timpul? Cam o jumătate de oră maxim. Deci în fiecare zi cam jumătate de oră. Nu, în general, toate le programez. Am anumite zile din săptămână care e pentru treaba asta. Acum că suntem încă în lockdown aici, am făcut și câte 2 ori schimburi de apă. Spre exemplu, pentru acvariul de la IAPLC am făcut și 3 schimburi de apă. În funcție de ceea ce îmi doresc să obțin de la acvariul respectiv, mă focusez mai mult pe el și încerc să-l duc să fie cât mai curat. Și dacă ai avea posibilitatea, ți-ai dori un studio unde să faci și mai multe acvarii? Dacă aș avea posibilitatea, mi-aș face un aqua coffee shop. De acolo și ideea cu aqua coffee shop, presupun? Da. Asta e un marketing pentru că poate vreodată îl voi avea. Iar eu îi fac marketingul de acum. Să sperăm. E o idee destul de bună, care probabil ar prinde mai repede în UK decât în România. Nu. Încerc să tipăresc de acum pe retina fiecăruia Aqua Coffee Shop. Și în momentul în care va apare Aqua Coffee Shop, nu e nevoie să-i mai fac marketing. Pentru că marketingul este început din timp. Iar eu încet lucrez la treaba asta. Și cam asta ar fi. Normal că dacă nu se poate Aqua Coffee Shop, mi-aș dori și un studio. Adică sunt foarte mulțumit de un studio. Aș fi foarte mulțumit. În general mă mulțumesc și cu puținul.
Nu sunt genul de om care să aspir la cai verzi cu pereți și dacă nu este posibilitate să renunț. Nu, încerc cu puținul. O luăm de jos, tot timpul am luat-o de jos. Nu sunt genul de om care să facă figuri. Ce recomanzi începătorilor, cei care se apucă de acest hobby? Hai să spun ceva. Înainte să am acvariu marin, nu eram atât de răbdător. Sau poate nu înțelegeam să fii răbdător în acvaristica de apă dulce. De când am acvariu marin din 2019, se pare, da? Am învățat să fiu răbdător. Acest acvariu m-a educat. Cu toate că nu este un acvariu care să spui, domne, că nu cresc corali pretențioși. Am corali ciuperci, boas, ce mai am pe acolo? Astea de buruieni. LPS-ul, coral moi. Da. Dar, tot acvariu marin, tot rifie, tot trebuie să ai răbdare. Adică chiar nu merge să te grăbești. Și asta m-a făcut pe mine acvaristica marină, să înțeleg câte răbdare trebuie să ai. Asta le recomand tuturor începătorilor. Răbdare. Fără răbdare, toată lumea are alge, toată lumea are probleme cu probleme. Că nu știi să așezi o piatră, că nu știi să așezi un lemn. Nu nimic, exercițiul te învață. Important este exersezi. De-aia am ajuns să am 15 acvarii. Pentru că de fiecare dată când vedeam un acvariu frumos, îmi doream să fac ceva asemănător. Pub încă un acvariu și chinuie-te să iasă ceva asemănător. Asta îți aduce fructul. Dar și bani trebuie să dai seama. Să ai și unde, să ai și. Că să faci acvarii este ușor. Da. Dar nu te vine timpul de mentenanță pentru ele, să le lași de izbeliște, să nu ai timp, să stai tot timpul, dacă mai ai și o soție cipăritoare, bla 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 bla, pe capul pe toată ziua, chiar nu faci. Mai bine, unul și bun. De-aia am renunțat la multe dintre ele, pentru că nu aveam timp. Iar neavând timp, la IAPLC, spre exemplu, eu n-am luat lucruri foarte bune. Pentru că eu niciodată nu i-am acordat acvariului de IAPLC timpul necesar. De dacă vrei să faci un acvariu de concurs, chiar trebuie să te ocupi de el. Da, așa este. Dacă trebuie să faci 5 schimburi de apă pe săptămână, păi 5 schimburi trebuie să faci. Da, știu ce înseamnă asta și eu am făcut la fel. Nu am timpul necesar, știu că nu am de ce să am așteptări prea mari de la IAPLC. Știu că ai un canal de YouTube. Spune-mi despre proiectul ăsta, spune-mi despre idee, spune-mi cum a pornit, cum a venit ideea. Eu niciodată nu am editat. N-am știut niciodată. M-am rugat de toată lumea să editeze, nu mai zic de editat video, de fotografie. Să-mi editeze și o fotografie, pentru că nu știam. Norocul meu a fost lockdown-ul de anul trecut, din martie. De când am intrat în lockdown, am zis, băi, eu trebuie să mă apuc să învăț să editez. Nu YouTube, să învăț să editez. Da? Pentru că nu era neapărat editat pentru mine, era pentru SRA, pentru RONAC, să faci anumite chestii, știi? Și eu înțeleg, da, toată lumea zice, da, îmi dai că-ți fac eu, te ajut eu. Nu toată lumea are timp pentru tine și pentru când vrei tu. Nu era voință. Nu are nici timp. Nu toată lumea are programul meu sau invers. Înțelegi? Ca să mă ajute pe mine la ora când vreau eu. Și atunci am zis, hai să învăț să editez. Știi? Și am început cu Bovavi. Cel mai... Bine, nu e, celălalt e destul de scump, fii atent, că dacă vrei să-l cumperi, e destul de scump. Dar orice program de editare. În lumea video orice e scump. Nu există ieftin. Și am început cu Movavi, am văzut eu că nu prea mi oferă mie, zic, băi, ia să trec eu la Da Vinci. M-am întâlnit cu Da Vinci vreo 2 luni de zile, m-am întâlnit cu Da Vinci. Nu era de nasul meu. Trebuie să ai. Da Vinci este the high of the high class, știi?
Cei care Exact, folosesc DaVinci folosesc DaVinci pentru filme de Hollywood, deci e chiar industry standard. Așa că eu am apucat de Da Vinci și dacă ești nebun, ești nebun, ai ce să faci. Adică știi clar că la tonul zicea. Deci, cu toate că eu am greșit și când mi-am luat calculatorul, nu-mi făcusem planul de editări video și bla bla bla. Chiar mi luasem cu o lună sau două înainte. Și nu m-am gândit niciodată. Adică nu am prevăzut că o să vină lockdown-ul și coronavirusul și o să stau acasă să editez. Și mi-am luat calculatorul un i3. Dacă luam i5, știi cum e, eram inginer. Dar mi-am luat un i3. În sfârșit. Era problemă de bani, am dat oricum o gură pe el, dar nu m-am uitat la configurare. Că puteam să iau un i5, probabil la aceiași bani. Dar nu m-am uitat la configurare. Și am luat așa, din ce mi-aduceam eu aminte că am avut o perioadă în care am și făcut calculatoare. Și se făcea, știi? Îți cumpărai piesele, ți le făceai, tu mai luai, mai reparai, mai în sfârșit. Da. Și vremea aia a trecut pentru mine, oricum. Erau mulți ani de atunci, tehnologia asta 6 luni și deja e veche. Așa e. Și m-am apucat cu editatul și uite așa, acum dacă am editat ceva, unde să-l pun. Primul edit a fost cu CO2, dacă ți-aduce aminte, a fost cu regulatorul de CO2 de la Life Aqua, care mi-a ajutat să la SRA și vreau să le mulțumesc într-un fel. Și cum să le mulțumești? Hai să facem ceva, să fac ceva pentru ei, știi? Și cu ăla am început. Și am văzut eu, zic, hai să mai încep. După aia cred că am început cu rotala. Hai să fac despre plante, știi? E greu. Eu n-am cine știe ce școală, știi? Adică dicție, citire fluentă, să fie plăcută. După aia intervenea partea de audio. Cum înregistrezi, cum faci, cum editezi. Da, sunt multe probleme de rezolvat la video. Da. Caută Audacity. Mi s-a părut așa ceva pentru mine. Nu știu, am renunțat la Audacity pentru că nu eram compatibili amândoi. Și am ajuns la cel de la Photoshop, Audition. Așa, bravo. Care este foarte, foarte ușor. Foarte ușor. YouTube-ul te ajută. Adică dacă vrei chiar într-adevăr să înveți ceva, eu mi-am petrecut pe această canapea în primul lockdown, zilnic 24 de ore. Să învăț să editez, să învăț dicție, să învăț să editez audio. Mi-am instalat OBS-ul de atunci în calculator pentru live streaming. Cum se face asta? Ce microfon trebuie să-mi iau? Ce lumină trebuie să-mi iau? Ce cameră e bună? Ce? Adică, foarte multe ramuri. Da, adică nu m-am mulțumit. Bine, nici high level, pentru că nu însemna să rămân. Dar am zis, bă, trebuie să evoluez, trebuie să învăț. Și nici acum nu sunt. Adică nivelul meu e tot mediocru, dar de fiecare dată încerc să învăț cât pot. Da, așa funcționează YouTube-ul. Cu exercițiu devii tot mai bun, răbdare. Am înțeles. Și ce planuri ai pentru viitor? Nu mă refer doar la YouTube, mă refer tot ce înseamnă acvaristică. Îmi doresc foarte mult să iau un loc foarte bun la IAPLC, îmi doresc să duc mai departe Ronacul, îmi doresc să duc mai departe SRA-ul. Astea sunt obiective pe termen scurt. Ronacul o să meargă mai departe, deja am obținut, Petra mi-a confirmat, Codibicul mi-a confirmat, n-am vorbit cu Andy de la Life Aqua, dar 100% vom continua. Am să mai caut, întotdeauna mie îmi place să aduc mai multă lume, chiar dacă nu are o activitate directă cu acvaristica. De exemplu, eu m-am dus către Kane, m-am dus către F64, m-am dus către Newport. De ce? Avem fotografia. Și eu am văzut o posibilitate în asta, prin a ne conecta. Pentru că fotografierea unui acvariu probabil îți provoacă un challenge mult mai mare decât a unei flori.
sau unui landscape. Da? Fotografierea unui acvariu nu e chiar așa de simplu. Da. Trebuie să știi la fel de bine bazele fotografiei. Nu e doar apăsarea unui buton. Sunt niște setări care trebuie să le faci. Trebuie să știi cum să-ți luminezi acvariul ca să-ți iasă o fotografie wow. Mai sunt tehnici pe care nimeni nu le ia în calcul, care pot fi aplicate unui acvariu și să-ți dea efectul ăla de wow. Deci, iar eu tot timpul am căutat să aduc, de-aia m-am dus către ei, să-i aduc către acvaristică, pentru că consider că este o oportunitate pentru toată lumea. Eu vedeam asta ca o oportunitate pentru acvaristică, să putem între fotografi, știi, să-i provocăm, ei să trebuiască să vină către noi să afise acvariile noastre. Știi? Și era un câștig pentru acvaristică. Și este un câștig pentru acvaristică. Să ai premiu o cameră de nivel mediu, e ceva. Da. Dar nu am găsit ușa deschisă. Și îmi pare rău. Probabil pe viitor, când o să fie concursul un pic mai high stream, să zic așa, atunci probabil că o să audă și cei de la F64 și așa mai departe și probabil atunci o să se implice. Până atunci ei cred că sunt doar niște hobbyiști undeva într-un colțișor, nu înțeleg cât de mare este comunitatea de acvaristică din România, ca să se implice și ei, ca să vadă și ei oportunitatea. Nu m-au refuzat. La vremea respectivă mi-au răspuns că bugetul era definitivat și era mult mai greu să... Și înțeleg că așa este, majoritatea companiilor lucrează cu un buget. Dar tot la fel de bine știu că orice buget, când se face, există și o rezervă pentru nu se știe ce. Da. Înțelegi? L-am tras pe linie moartă, ca să zic așa. A fost și perioada asta cu pandemia, eu înțeleg. Mie mi-a fost chiar rușine când trebuia să încep a doua ediție de RONAC, am avut așa, m-am dus cu inima strânsă către sponsori. Pentru că știam situația, știu cum e, dacă n-ai vânzări, n-ai de unde să dai. Și dacă ne uităm, Prodibio nu e chiar atât de bine înfipt în România. Life Aqua nu e chiar atât de bine înfipt în România, chiar nu e deloc. Înțelegi? Singura e Tetra. Da? Dar totuși au acceptat să ne ajute. Și pentru mine înseamnă foarte mult. Și probabil că niciodată n-am să le mulțumesc suficient de mult acest lucru. Companii și oamenilor din spatele companiilor. Ce fac. Iar premiile, chiar dacă sunt produse, valoarea lor este destul de mare. Anul trecut, în 2019, valoarea premiilor a fost aproape 14.000 euro. Da? Anul trecut a fost în jurul la 10-11.000 de euro. Dacă ei și compare asta în Europa, nu vorbesc de IAPLC sau de ISTA, unde sunt remunerații directe, da? Dar în Europa este unul dintre cele mai mari, ca valoare a premiilor. Nimeni nu are valoarea asta. Eu nu am făcut concursul pentru mine, am făcut pentru pasionați. Eu nu am vrut să fie numele meu să fie asociat cu Ronacul. Am vrut să fie Ronacul entitate, eu o altă entitate. Pentru că nu vreau să amestec nimic. Adică, da, așa este, corect. Pentru mine Ronac înseamnă România, înseamnă toți acvariștii din România. Eu îți mulțumesc tare mult că ai participat la acest interviu. Îți urez mult succes în continuare și multă sănătate și să ne auzim cu bine. Să-ți mulțumesc și eu. Este o onoare pentru mine să fiu și primul. Probabil că n-am discutat de foarte exact de ceea ce m-ai întrebat. Am deviat un pic. Dar nu contează, era o discuție așa, prietenească. Nu trebuie să fim foarte formali. Eu vorbesc foarte mult. Deci mai ales când e vorba de acvaristică, sunt de neoprit. Și probabil că m-am abătut un pic așa de la răspunsuri. Dar ăsta sunt, n-am ce